3 mame din România au sosit în Israel cu speranța că la Centrul Medical Wolfson din Holland va lua sfârșit chinul cu care se confruntă din prima zi după nașterea copiilor lor, și anume de a-i vedea suferind de o boală care îi împiedică să ducă o viață normală și chiar le pune în pericol: malformațiile cardiace congenitale. Boala a fost depistată la 5 zile de la naștere, atunci când copilul era adus la sub, vineția și nu avea poftă de a mânca, nu mânca regulat aceeași cantitate la fiecare suc. Și atunci medicii au depistat că ar avea o problemă la inimă și se auzea la stetoscop un suflu sistolic. La vârsta de o lună, la un control de rutină la medicul pediatru, i-a descoperit un suflu sistolic. Mănâncă foarte prost. Trebuie să stau de ea din 2 în 2 ore, chiar și mai des, câte puțin. Și ce greutate are? Da, 5 kg jumate și are vârsta de 8 luni. Cam cu 2-3 kg. Se vinețește. Da, când plânge și când se agită foarte mult. Potrivit medicilor din România, malformația cardiacă a lui Adrian Porumboiu putea fi corectată prin 3 intervenții chirurgicale, dar copilul nu a fost operat și nici nu a primit vreun tratament. În prezent, la vârsta de 13 ani, Adrian are o rezistență scăzută la efort fizic, dar se mândrește cu rezultate deosebit de bune la învățătură. Copilul învață foarte bine, urmează o școală normală în România, a terminat clasa 6 cu rezultate foarte bune la învățătură, media nouă 30 și ceva, media anuală, deci nu. Intelectual nu, pentru că nu are nimica inima cu creierul. Nici micuța Florina Carina Ungureanu nu a primit vreun tratament și nici nu a fost operată în România. Ne-a trimis la Iași la mai multe investigații și acolo într-adevăr a zis că sunt probleme la inimă, dar să așteptăm până la vârsta de 4 luni, poate canalul acela care este deschis se va închide. Și la vârsta de 4 luni nu s-a închis, nu le-a dat niciun tratament, în schimb a zis că este nevoie de intervenție chirurgicală. Mi-a zis că este neapărat, trebuie la operație, mi-a zis, și mi-a dat pastiluțe de inimă să-i dau în continuare. Și tratamentul acesta a avut un efect sau nu? A fost bun. Doamna Porumboiu a aflat întâmplător de posibilitatea ca fiul ei să fie operat în Israel într-un moment de mare tensiune și neliniște sufletească. Eram deja disperată pentru că Clujul ne-a refuzat să ne opereze, văzând că nu răspunde la telefon și nu ne ajută. Întâmplarea a făcut ca șefa mea de la serviciu să primească un e-mail pe adresa grădiniței fiicei dânsei și știind că eu am probleme cu inima, mi l-a adus și a zis încearcă, că încercarea moarte n-are. Și atunci am trimis pe adresa de e-mail respectiv, care era de la Radio România Cultural București, am luat legătura cu un domn Andrei Manole, dacă mi-aduc eu bine aminte, iar dânsul ne-a dat adresa de e-mail a profesorului dr. Tiberiu Ezri. Ulterior am luat legătura tot așa prin e-mail cu dânsul, ni s-a cerut ultimele analize și investigații ale copilului făcute la Cluj, iar ulterior am primit confirmarea că s-a luat legătura cu chirurgii din Israel și că se poate face ceva pentru diagnosticul copilului. Pentru doamna Ungureanu, operația din Israel a reprezentat o soluție mai rapidă și mai eficientă decât continuarea analizelor medicale din România. S-a zis că putem merge la Târgu Mureș și noi am vorbit acolo la Târgu Mureș, în schimb s-a spus că trebuie să așteptăm. Eram programați spre data de 8 iulie de-abia pentru control, iar în timpul ăsta am fost chemați pentru comisia aceasta la Iași și am fost aleși acolo. Aducerea în Israel a copiilor cu malformații congenitale din România pentru intervenții chirurgicale la Spitalul Wolfson reprezintă o inițiativă umanitară a filialei din Ramat Aviv a clubului Rotary. Intenția noastră a fost să ajutăm copiii din România să le salvăm viața. La acești copii care au probleme cu inima și care, din păcate, până când ajunge rândul să fie operați în România, trece prea mult timp. Inițiativa clubului Rotary a avut un început modest, dar numărul copiilor din România care au beneficiat de operații care le-au salvat viața este în creștere. Am încercat să vedem dacă se pot obține fonduri și pentru copiii din România și obținând aceste fonduri la început numai pentru 5 copii și după aceea, după ce am reușit să aducem copii, s-au obținut fonduri suplimentare. Până în prezent, câți copii din România au fost operați aici în Israel prin sprijinul Rotary? 15 copii până în ziua de azi care s-au întors deja acasă.
Dintre cei 3 copii din România aflați în Israel, analizele lui Adrian Porumboiu se află în faza cea mai avansată, iar mama și fiul așteaptă cu încredere operația. Am făcut analizele, au făcut eco și cateterismul și ni s-a spus că problema se poate rezolva în 2 intervenții chirurgicale, la care eu am cerut să fie doar o intervenție. Mi s-a spus că se va încerca, dar că nu se promite nimica. Se va încerca tot posibilul spre binele copilului.